Ala i-a pus numele Paris. Și așa i-a mers numele. Atâta știu, atâta vă spui. Așa a fost transmis din generație în generație. De când am vorba alea m-am făcut și eu. Copilandră. Cum vă numiți? Bănicioiu Floarea. Și câți ani aveți? 80. Ați ieșit din sat? Ați plecat în afară? Cum? Ați plecat din sat vreodată? Nu străinătate. Nu, mamă, nu, dar aici de la capul podului până la mama cât a trăit și înapoi. Nici la oraș n-ați fost? La spitale, da, la oraș. La spitale a fost. Cumpărături, dar minte ea. La cumpărături la oraș nu m-am dus. La Montenie, la vaci. A, la zootehnie, da, 24 de ani de zile. Și îndețeră 1.800.000 pensie. Primarul vă poate spune. Hai de mama mea cum a făcut. Despre Paris ați auzit, capitala Franței. Sunt umblată ca țestul în vatră. Așa sunt umblată. Nu știe mai că am rămas și oarbă, nu mai văd. Și ca în surdă nu prea auzi bine. Mulțumesc frumos! Multă sănătate! Să dea Dumnezeu, da. Vreau pe dumneavoastră că sunteți mai tânără. Nu mai.